adeziv pentru gene Smoke care ține 2 săptămâni. Nu este un adeziv standard care se găsește pe piața peste tot, unde lipești genele Smoke și pentru o zi sau maxim ține 2 zile și încă există riscul ca să ți dezlipește. La noi găsești un adeziv care chiar ține în jur de 2 săptămâni. Depinde cum ai aplicat genele, depinde ce smoke este la aceste genele, ce evantai este. Dacă este foarte lat și are cam atât suprafața, atunci poate să fie și mai puțin. Dar dacă folosești genele, exemplu, de la noi, cele Blossom, în care, iată, video, foarte ușor de folosit și ești un make-up artist sau pur și simplu ai pregătit genele înainte ca să ți aplică cineva sau singura aplici în fața oglinzii aceste genele, ala, din cauza că au picioruși subțiri și lipești la 1, 2, 3 genele naturale, ține până 2 săptămâni. Deci acest adeziv este superb și poți lucra în fața oglinzii, singură să-ți pui genele cu ochiul deschis, pentru că acest adeziv nu scoate vapori, este medical și este conceput pentru uz acasă sau pentru make-up artiștii, nu pentru profesionaliștii care aplică extensie de gene, pentru că acolo genele trebuie să ține 4-7. Vizitează site pinklashes.ro sau scrie, suna pe WhatsApp și ți ajutam la orice nelămuriri.